Dacă plantele tale de ardei au crescut încet și încă nu au produs nimic, având doar un ardei pe plantă, atunci trebuie neapărat să faci aceste 3 lucruri. Primul lucru, cel mai important, este să culegem primul ardei de pe plantă, chiar dacă este încă de dimensiuni mici. Acest lucru stimulează planta să producă cât mai mulți ardei. Dacă nu culegem ardei la început, planta primește semnalul că și-a îndeplinit scopul de a se reproduce și nu mai trebuie să producă ardei. Vom avea astfel, implicit, o plantă mai mică cu puține fructe. Al doilea lucru foarte important este fertilizarea ardeilor. Nu fertilizați ardeii cu un îngrășământ bogat în azot decât la plantare. Dacă folosim mereu un îngrășământ bogat în azot, aceștia vor produce o mulțime de frunze și puțini ardei. Odată ce planta a ajuns la maturitate, aceasta are nevoie de fosfor și potasiu pentru producerea florilor și ardeilor. Pentru acest lucru, puteți folosi ca fertilizant natural atât cojile de banană, pește, cenușă sau cojile de cartofi. Dacă folosiți cojile de banană, este bine să le îngropați încă de la început, deoarece le trebuie timp ca să se descompună. Așa pe când planta este matură, va avea și potasiu la dispoziție. Al treilea lucru foarte important este temperatura și udarea ardeilor. Ardeii iubesc căldura și cresc cel mai bine când temperatura solului este mai ridicată. De aceea, pentru a menține mereu temperatura solului mai ridicată la început, nu adaug încă mulci, ci pun aceste pietre mari împrejurul plantei, care atrag și înmagazinează căldura în timpul zilei și o transmit solului pe timpul nopții, menținând solul cald. Puteți folosi și un material negru care atrage căldura, mai ales când aveți mai multe plante de ardei. Când plantele sunt mari și pline de ardei, iar temperaturile ajung până la 40 de grade, adaug mulci ca să protejez planta de secetă și să mențin solul cât mai umed. După cum știți, ardeiul este format din apă aproximativ 92%. De aceea, este foarte important ca planta să aibă mereu la dispoziție apă. Ardeii trebuie udați regulat pentru a nu stresa planta și a crea dezechilibre. La fel ca și roșiile, pot suferi de putrezire apicală. De aceea, este bine să irigăm corespunzător. Eu prefer ca și la roșii să ud mai rar, dar atunci când ud, să folosesc o cantitate mai mare de apă. Făcând acest lucru, apa ajunge adânc în pământ, stimulând planta să dezvolte rădăcini adânci. Având rădăcinile mai adânci, planta reușește să asimileze mai mulți nutrienți, rezultând astfel o plantă mai dezvoltată, mai puternică și cu mulți ardei. Dacă vrei să vezi cum realizez acest îngrășământ bogat în potasiu din cojile de cartofi, atât pentru ardei cât și pentru roșii, dă click pe videoclipul următor. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook. Vă mulțumesc!